Așa. Na, filmează. Dă încoa. Și stai câta. Dă și la ce vorbești cu el, mă, pulă. Dă-i spune acum. Vezi că filmezi. Ah, el filmează, dă-i, hai. Uite-te așa, ce primul. Dacă nu, da. De negot. Futu-ți gura, mătii. Acum zice că nu merge de gut. Pune cufărul. Bași pula miros. Nu merge, zi, deblochează negot. Zi, negot. Pula, nu se vede lor. Zi, dăm negot. Zi aici, spune acum aici. Pune aici, dă-i, pune ea ăla și pune-l pe el. Să se vadă, știi că nu merge negot. Da. Are el pe... Ha? Negociază el cu altcineva.